Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o plăcintă sau un strudel cu vișine foarte delicios, zic eu, pentru că mie îmi place, așa cum v-am mai spus, gustul dulce, acrișor. Este o rețetă care nu conține zahăr, dar fiecare poate să adauge îndulcitorul pe care îl dorește. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie mai multe sau altele și le voi aminti și acum. Aici am jumătate de kilogram de vișine pe care bineînțeles le-am spălat și le-am curățat de sâmburi. Am adăugat peste ele 20 de grame de făină de ovăz sau puteți să mărunțiți fulgi de ovăz, să-i transformați în făină și am adăugat o lingură de îndulcitor stevia. Dar așa cum am spus, puteți folosi îndulcitorul care vă place. Am pus într-o tigaie antiaderentă sau puteți folosi un vas cu fundul mai gros. Am pus pe foc mediu și gătim 5-10 minute până când lichidul se îngroașă. Deci în momentul în care vom curăța de sâmburi vișinele, păstrăm și lichidul și când vedem că lichidul se îngroașe, vom transfera într-un bol și vom lăsa compoziția să se răcească. Nu trebuie să se răcească complet, poate să fie călduță, dar să nu fie fierbinte. Aici am un pachet de foi de plăcintă de 450 de grame. Am stropit prima foaie cu ulei de măsline presat la rece sau puteți folosi un ulei de cocos presat la rece. Folosiți uleiuri nerafinate pentru că sunt mai sănătoase. Și am împărțit compoziția în 5 părți egale pentru că voi face 5 rulouri din acestea. Dacă aveți 12 foi în pachet, puteți face 6 rulouri, dar va trebui să puneți puțin mai multe vișine, să puneți 550 de grame sau 600 de grame de vișine la această rețetă. Eu am doar 11 foi și voi face 5 rulouri. Deci în momentul în care am rulat, am luat 2 foi, deci am stropit doar prima foaie, dar când am rulat, am luat 2 foi, am împăturit așa cum s-a văzut în 2 și apoi am rulat. Deci așa arată compoziția, nu trebuie să fie foarte multă. Și am continuat așa până am terminat foile. Deci doar prima foaie o stropim, nu este necesar să stropim ambele foi. Aici am o tavă cu dimensiunea de 25 pe 18 cm, o tavă ovală, dar puteți folosi o altă tavă de care aveți. Am pus foaia care mi-a rămas pe fundul tăvii, așa cum se vede, mai creață, am uns-o cu ulei și apoi am cele 5 rulouri, le-am dat formă de spirală, deci așa cum s-a văzut prima, apoi am pus în continuare și aici a fost nevoie să tai un rulou în 2 și să pun pe capete, pentru că tava mea este ovală, dar dacă aveți o tavă rotundă, veți pune rulourile una după alta. Dacă aveți 12 foi, puteți face 6 rulouri din acestea și va ieși plăcinta perfect rotundă. Apoi am stropit la fel, am uns de fapt cu ulei de măsline presat la rece și apoi am stropit și cu puțină apă. Ce am dorit să amintesc, când facem plăcinta, când începem să o asamblăm, e bine să preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius și foile, în timp ce le facem, dacă se rup, este bine la fel să le stropim cu puțină apă. Am introdus tava în cuptorul preîncălzit și am lăsat-o pentru 30-35 de minute până când s-a rumenit. Deci se vede când se rumenește deasupra.
Așa arată plăcinta mea. O lăsăm să se răcească și apoi o tăiem și o servim. Este foarte crocantă, foarte delicioasă și dulce acrișoară, așa cum îmi place mie. Iubesc acest gust de vișine. Îmi plac vișinele foarte mult. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!